Calusul și bătătura nu sunt același lucru. La picior apar două probleme diferite, dar foarte des confundate. Calusul este o îngroșare mai mare a pielii. Apare din presiune constantă pe zone întinse și de cele mai multe ori nu doare. Calusul se reduce treptat, nu prin tăiere. Se lucrează prin exfoliere controlată și hidratare, pentru ca pielea să revină la grosimea normală. Bătătura este altceva, este mică, adâncă și dureroasă. Apare atunci când presiunea cade într-un singur punct. Bătătura nu se rezolvă cu creme, se îndepărtează cu tehnici și instrumente de specialitate pentru a elimina nucleul care provoacă durerea. Dacă le tratezi la fel, ambele revin. Spune-mi în comentarii, tu ai calus sau bătătură? Când durerea persistă, abordarea corectă face diferența. Dacă problema revine, te pot ajuta în cabinet.